Conducătorul auto, posesor al permisului de conducere categoria BE, are dreptul de a conduce și vehicule din următoarele categorii. 1. Autovehicule destinate transportului de persoane, având mai mult de 8 locuri pe scaune, în afara locului conducătorului, a căror masă totală maximă autorizată nu depășește 3500 de kilograme. 2. Autovehicule mixte cu cel mult 16 locuri și o masă totală maximă autorizată mai mică de 7500 de kilograme. 3. Vehicule din categoria TR. 4. Ansamblul format dintr-un autovehicul trăgător din categoria B și o remorcă a cărei masă totală maximă autorizată depășește 750 de kilograme, iar masa totală maximă autorizată a întregului ansamblu depășește 3500 de kilograme. Scrieți răspunsul corect în secțiunea de comentarii.